Vrei și tu să ai așa ceva? Vrei să afli toate detaliile care pot face diferența între a lua o decizie să cumperi sau să nu cumperi o astfel de piscină? Un jacuzzi, să spunem așa, cu ghilimele de rigoare, de exterior. Să știți că o puteți folosi chiar și la interior, mai ales când vine timpul urât. Vreți să aflați toate detaliile? Vreți să vedeți ce preț are și cam ce face diferența între o piscină normală și această piscină? Haideți să vă spun toate detaliile și decizia rămâne doar la dumneavoastră dacă vreți sau nu să vă cumpărați așa ceva. Nu fac reclamă și nu am niciun beneficiu ascuns de la firma care a făcut așa ceva. Haideți să stăm de vorbă. Vă salut, oameni buni, și bun găsit la un nou clip. Suntem undeva în spatele casei, aici unde am o construcție și am un proiect în desfășurare. Și vreau să vă prezint astăzi încă ceva, ceea ce am cumpărat. A trecut așa o pisicuță prin cadru undeva prin spate, o cheamă Negri și face parte din gașca care v-am prezentat-o în alt clip. Și revenind la subiectul nostru, vreau să vă prezint astăzi o piscină pe care am cumpărat-o pentru familia mea. Și vă pot spune că sunt mulțumit de ceea ce am cumpărat. Imediat o să vă prezint, imediat o să vă spun și prețul și cam tot ce ar trebui să știți și dumneavoastră în cazul în care doriți să vă cumpărați așa ceva. Nu fac promovări la anumite produse, nu primesc, eu știu, ceva beneficii în urma acestor clipuri de la firmele care au făcut aceste produse pe care eu vi le prezint. Pur și simplu eu cumpăr anumite lucruri, le testez mai întâi și după aceea vin și vi le prezint și dumneavoastră. Poate cine știe, cineva vrea să-și cumpere așa ceva și nu știe despre ce este vorba sau poate nu știe anumite detalii care pot face diferența între decizia de a cumpăra sau decizia de a nu cumpăra un produs. Aici sunt 4 persoane, să știți că este destul de încăpătoare și vă pot spune, are niște dimensiuni care pur și simplu mie mi-au convenit, pentru că am avut și alte piscine mult mai mari, de 4 metri, de 2 metri și stau rău cu spațiu aici unde locuiesc. Așa că am optat pentru această piscină în formă rotundă și are 1,96 m diametru, are 71 de centimetri în înălțime și vă pot spune că este puțin mai diferită de față de piscinele pe care le-am avut până acum, pentru că exact cum vedeți și dumneavoastră, mai apare aici ceva. Acela este un dispozitiv prin care apa este recirculată prin el și are o funcție de încălzire a apei. Nu în ultimul rând, tot cu ajutorul acestui aparat, apa se filtrează, apa devine curată și nu numai. Problema se pune în felul următor. Cred că și dumneavoastră ați fost la magazin să vă cumpărați o piscină și băiatul de acolo v-a umplut așa un coș întreg cu tot felul de pastile, cu substanțe anti-alge, limpezirea apei. Și le-ați cam cumpărat degeaba. Eu am dat pe ultima piscină pe care am avut-o, nu știu, vreo 1500 de lei. Avea 4 metri cu 2 și cu toate accesoriile, cu absolut cam pe acolo. S-a dus pompă de recirculare, aspirator, Oamenii mi-au dat de toate. Ia-mă de aici. Și a trebuit să o dau cu 500 de lei pentru că odată apa după o perioadă avea un miros ciudat, nu mai era în regulă ca să-mi pot lăsa copiii să facă baie acolo și riscau să se îmbolnăvească, plus că toate acele substanțe, dacă nu sunt puse în dozele care sunt prescrise pe ambalajul produsului, să știți că la fel este o problemă. Acesta este foarte simplă și imediat o să vă arăt despre ce este vorba. Să luăm cutia, să dăm la o parte și acesta este un capac care are un sistem de prindere și acest capac, observați, sistemul de prindere pe care îl are, ține odată temperatura constantă. Dacă apa s-a încălzit, vă dați seama, este normal să stea o perioadă așa și sigur așa stă. Plus că acel aparat pe care o să vi-l arăt imediat are și această funcție de a încălzi apa. Este ceva nou. Plus că tot acel aparat produce și niște bule de aer. Nu numai că te răcorești, ai parte și de un masaj și de o relaxare
pe cinste. Deci vă spun, face toți banii, o să vă spun imediat și prețul. Deci acesta este capacul. Priviți. L-am luat. Este un capac gonflabil, după cum puteți observa. Îl punem aici deoparte. Și cam așa arată. Capacul, vă dați seama, ajută foarte mult, nu numai pentru să țină temperatura apei constante, plus că nu plouă, nu intră insecte și mult mai multe beneficii pe care le are la pachet, odată cu montarea lui pe această piscină. Priviți, acesta este aparatul de care vă povesteam mai devreme. Aparatul care are, mă rog, haideți să vă arăt mai de aici. Are aceste furtune, sunt conectate destul de bine, plus încă un dispozitiv jos care ne ajută să și umflăm pur și simplu piscina, pentru că ea vine desumflată. Deci acest aparat este mult funcțional, este un dispozitiv care se pune după ce se pornește, ca să nu ajungă apa la el. Și să știți că pentru cei care sunt sceptici, cum de altfel am fost și eu, avem curent, mai bine spus, în acest aparat, dar citind mai bine absolut toate detaliile cum funcționează, mi-am dat seama că nu este atât de grav și la orice pierdere sau la orice descărcare, câtuși de puțin, de mică, de curent, totul se blochează, adică nu riscăm să ne electrocutăm. Dar, de obicei, când copiii se joacă aici, ei sunt supravegheați, așa că, mă rog, nu sunt probleme. Deci putem umfla piscina cu ajutorul lui, se poate încălzi apa cu ajutorul lui, plus că apa recirculă și aici în interior sunt, haideți să vi le arăt, observați, două filtre, unul sus unde se pune o pastilă de clor și automat ține apa limpede și dezinfectată și, mă rog, ce beneficii mai aduce acea tabletă de clor, plus că jos avem un filtru care curăță constant apa. Haideți să vă arăt și alte detalii aici la acest aparat. Bun. Iar vedeți, are niște funcții, mă rog, cum se încălzește apa, la ce temperatură să o setăm, să avem apa în piscină, depinde de cât vrem noi. Merge până la 40 de grade, dar nu știu dacă putem să stăm noi la 40 de grade acum în apă. Și plus beneficiul de care vă spuneam mai devreme. Deci l-am pornit și vedeți ce se întâmplă acum. Ce spuneți? Nu e așa că este ce trebuie? Eu pot spune că dacă suntem mai cu dare de mână, să spunem, și dacă facem un calcul la câți bani pierdem an de an pe piscinele pe care le cumpărăm, mai o roadă de șoarecele, că am pus-o noi nu știu pe unde, mai am atins-o cu ceva și s-a tăiat și nu mai este ok. Eu cred că își merită toți banii. Vreți să aflați prețul? Ok. Deci, oameni buni, ați văzut cum funcționează. Avem un masaj, este un jacuzzi de exterior, să spunem, mai părât așa, deci nu e... Dar să știți că acele bule de aer și acea agitație face bine corpului și relaxarea este pe deplin. Are și pe părțile laterale niște suporți și se poate monta. Eu am ales să o pun pe o bucată de mochetă, să nu stea exact pe piatră. Să știți că este făcută dintr-un material destul de solid, destul de gros. Și prețul, ca să nu mai lungesc discuția, este de 2700 de lei. Atât am plătit eu. Este luat de la un magazin renumit de materiale de construcții și eu cumpăr de obicei din magazin pentru că pur și simplu dacă aș cumpăra, și am mai spus treaba aceasta în alte clipuri, dacă aș cumpăra de pe un site, risc, dacă se strică sau dacă nu merge ceva, să rămân cu acel produs. Automat trebuie să-l trimit la ei. După aceea să vină înapoi. Nu este ok, am greșit eu, am greșit ei. Așa, așa îl iau produsul, îl bag în cutie,
mă urc în mașină, îl duc unde trebuie și acolo trebuie să găsim o cale de înțelegere, mai ales când vorbim față în față cu cel care a vândut acel produs. Sunt mulțumit de ea. Copiii stau lejer și adâncimea apei nu face să am vreo problemă în caz, adică și un copil care este destul de micuț, eu zic undeva de la 5 ani, 4-5 ani, poate să stea lejer în ea, automat trebuie să fie supravegheat. Nu este indicat să sărim și să facem, eu știu, niște nebunii pe aici, prea, pentru că nu este atât de mare încât să fim exact ca la mare sau pe un strand, să notăm sau... Dar își face treaba pe deplin. Dacă aveți de gând să vă cumpărați așa ceva, eu zic că merită. Merită și mai trebuie să avem grijă de sufletul nostru și de anumite mici plăceri pe care le putem avea în urma unor astfel de achiziții. Vă doresc numai bine și merg să mă schimb, să intru să fac o baie. Numai bine vă doresc!